Bună ziua! Suntem pe strada Abrud, în sectorul 1. Adresa casei este Abrud 104. Iată. Da. Este așezată foarte aproape de bulevardul Ion Mihalache, drept înainte. Strada Turda. E pe cealaltă parte a blocurilor de aici. Iată curtea. Deschiderea acestei parcele este 10 metri. Sunt două imobile în curte. Casa numărul 1 este aici, în dreapta. Eu vorbesc despre casa numărul 2, care are intrarea în față. Aș observa că adresa este aproape de intersecția străzilor Turda și bulevardul Ion Mihalache. La o stație de mașină depărtare este piața Domenii. În cealaltă direcție este piața Ion Mihalache, la o stație, Banu Manta la 2 stații și piața Victoriei la 3 stații. Suprafața totală a curții este 225 metri pătrați, ar fi cam 10 lățime, 22-23 lungime. Aici include și cele două case. Suprafața utilă a casei numărul 2 este 73,5 metri pătrați, din care 27 de metri pătrați util sunt în pivniță. Accesul în pivniță este din curte. Iată, aici este chepengul de acces către pivniță. Scările sunt foarte late, se coboară ușor în pivniță. Și pe aici este accesul în casă. Ar fi 2 camere, baie, bucătărie. Deocamdată nu intru, fiindcă mai am multe de curățat. Mulțumesc frumos, la revedere!